Bun regăsit tuturor la un nou video despre întreținerea și cultivarea corectă a lămâiului. Astăzi o să vă arăt câteva plante cultivate în mod greșit ca și recipiente, ca și ghivece, ca și substrat. Am aici o plantă obținută din sămânță, cultivată în mod necorespunzător. Este plină de boli, toate din cauza pământului necorespunzător și a apei stagnante în recipient. Acest recipient nu are găuri de drenaj, deci apa rămâne în exces și plantele intră în suferință. De multe ori vrem să ornăm plantele noastre cu pietre, pietricele care fac doar rău plantelor. Pe timp de vară se pot încălzi în exces și pot dăuna rădăcinilor, pot aduce probleme mari în sănătatea și dezvoltarea normală a rădăcinilor. Deci nu sunt recomandate deloc pietrele. Pietrele sunt mai grele și împasă într-un mod sau altul pe rădăcini. Nu lasă substratul să respire. Avem două probleme aici. Una este lipsa de fier. Deci aceste pete galbene indică lipsa fierului. Lipsa fierului în substrat, dar și probabil a pH-ului necorespunzător pentru un substrat necorespunzător. Acest substrat este compus în majoritatea din nisip, ce este total greșit. În plus, acest recipient, această oală nu are găuri de drenaj, deci apa este stagnantă, face probleme mari la rădăcini, rădăcinile putrezesc și începem să vedem în partea din exteriorul plantei problemele. Pierdut frunzele, majoritatea frunzelor sunt cu borduri galbene. Aceste borduri uscate indică prezența unei mufe sau unei bacterii în interiorul substratului, la nivelul rădăcinilor. Rădăcinile nu sunt probabil dezvoltate corespunzător, planta nu se poate hrăni în mod corespunzător și bacteriile pe care le avem la nivelul rădăcinilor merg până la frunze, astfel încât ne apar aceste borduri uscate la frunze. Încercăm să recuperăm cât mai mult din rădăcini. Am să eliberez un pic rădăcinile de pe bordul recipientului, în acest fel. Extrag cu grijă tot ce se poate din rădăcini. Eliberez pământul necorespunzător. Văd că este și substrat, nu doar nisip. Eliberăm tot pământul când schimbăm un pământ necorespunzător cu un pământ de calitate. Spre fericirea noastră e că are destule rădăcini și va recăpăta puterea în scurt timp. Alegem ghiveciul în funcție de mărimea plantei și de mărimea rădăcinilor. Un ghiveci foarte mare poate să aducă probleme la nivelul rădăcinilor. Cu cât avem substrat în plus față de necesarul plantei și a rădăcinii, acel substrat nu se evaporă atât de repede apa și poate să putrezească substratul. Și în scurt timp vom avea un substrat deja consumat, deja putrezit. Eu folosesc întotdeauna ghivece proporțional cu planta și cu rădăcinile.
de preferabil ghivece de teracotă, în care plantele stau mult mai bine și pe timpul verii și pe timpul iernii. Se face un schimb de umiditate între ghiveci și substrat. Am ales acest substrat specific pentru lămâi. Are în compoziție adaos de fier și un pH optim. Între 5 și 6,5 trebuie să avem pH-ul. De obicei îl avem specificat pe ambalaj. Nu amestecăm substraturile, un substrat universal cu un substrat specific. Folosim exact așa cum este, din ambalaj, amestecând două substrate cu două pH diferite, creștem pH-ul și nu vom mai avea un substrat corespunzător pentru lămâi. Cum recunoaștem un substrat de calitate? Acest substrat din partea stângă este cumpărat din supermarket la un cost foarte redus. Nu ne încredem niciodată în substraturile de la supermarket. Ne pot aduce probleme la toate plantele pe care le cultivăm în ghiveci. Acest substrat putem să-l folosim în grădină ca și îngrășământ, dar nu ca și substrat pentru a cultiva plantele. Un substrat de calitate trebuie să fie deschis la culoare, să aibă fibră înăuntru, să fie un substrat drenant. După cum vedeți, acesta mă și murdărește pe mâini de o culoare neagră și miroase. Deci folosim substrate pe care le vedem că sunt de calitate de această formă. Toate plantele se hrănesc cu rădăcinile subțiri, cu cele care sunt în față, cele care culeg elementele nutritive. Dacă avem rădăcini de acest fel lungi și groase, le tăiem și în acest fel stimulăm planta să facă rădăcini noi, deci cele care vor merge în față să culeagă elementele nutritive. Putem tăia puțin și din vârfurile celorlalte rădăcini, tot pentru a stimula plantele să producă rădăcini noi. Pentru un drenaj mai bun, eu de obicei pun o bucățică de ghiveci spartă sau de la o țiglă, astfel încât să nu se obtureze imediat cu pământul nou, să nu se obtureze gaura. Poziționăm planta în substratul nou și în ghiveciul nou, undeva la jumătatea ghiveciului, undeva aici. Deci vom pune pământ până în această zonă. După care așez planta, mă asigur să fie dreaptă, completez cu pământ. Cu un bețigaș de lemn ne ajutăm să ducem pământul printre rădăcini, astfel încât să nu avem tip sandwich, pământ, rădăcini, pământ. Deci mă ajut puțin cu o bucățică de lemn, un baston de lemn. Nivelul pământului nu trebuie să depășească bordul vasului, lăsăm 1 centimetru mai jos, astfel încât când undăm să nu ne dea apa pe din afară. După ce am schimbat solul, udăm bine, astfel încât tot solul nou să fie umed, să ajungă la rădăcini toată umiditatea de care are nevoie. Nu facem o udare de acest fel, cu jet mare de apă. Eu am făcut o găurică în dopul sticlei, astfel încât să ud treptat, să absoarbă treptat umiditatea. Apa care ne ajunge în exces în tăviță, o aruncăm și o aruncăm de fiecare dată, golim de fiecare dată tăvița, astfel încât să nu avem din nou probleme la nivelul rădăcinilor, să ne apară din nou mufe și bacterii.
Udăm întotdeauna în partea de sus, niciodată din tăviță. Dacă apa rămâne în tăviță, vedeți, apare calcarul. Este un aspect urât să vedem această bordură albă de calcar și în plus, cum v-am spus, dăunează rădăcinilor. Această plantă este o altă plantă crescută din sămânță în același timp, dar într-un ghiveci cu găuri de drenaj. Este mult mai sănătoasă, chiar dacă are același sol de nisip, este mult mai sănătoasă pentru că nu a fost apă stagnantă la nivelul rădăcinilor. Am să schimb și la această plantă ghiveciul și substratul. S-a dezvoltat și mai mult, este și mai groasă, este deja pregătită pentru a fi altoită. Probabil va fi altoită în primăvară. Rădăcinile stau mult mai bine. Am tăiat doar o bucățică de rădăcină. Am eliminat problemele la nivelul rădăcinilor, acele mufe, bacterii. Am schimbat solul, dar avem încă problema pe frunze. Nu putem tăia frunzele toate, pentru că majoritatea frunzelor sunt deja afectate. Efectiv, eliminăm doar partea afectată. Le decupăm în acest fel, astfel încât planta să poată să-și facă procesul de fotosinteză. Deci, vedeți, în acest fel. Probabil în scurt timp va acumula și fier. Plantele noastre de lămâi, pe lângă faptul că au nevoie de ghivece corespunzătoare, substrat corespunzător, au nevoie și de mâncare, cu ce să se hrănească. Când le administrăm fertilizanții? Nu imediat după ce am schimbat solul, după 2-3 luni de zile. Plantele trebuie să meargă să caute această hrană, deci să facă rădăcini noi, astfel încât vor fi pregătite cu multe rădăcini în momentul când le dăm fertilizanții. Pământul, solul nou, totdeauna este un pământ fertil, are destul material fertilizant în substrat, deci nu fertilizăm imediat. Fertilizăm cu fertilizanți specifici pentru citrice, pentru că toți fertilizanții pentru citrice au în compoziția lor și fierul. Fierul foarte important pentru creșterea și dezvoltarea normală a lămâilor. Poate să fie în formă lichidă, cristale sau granule. Important e totdeauna să citim etichetele, să nu exagerăm cu dozele și nici perioadele de administrare. Nu se administrează în perioadele de repaus vegetativ, decembrie, ianuarie, februarie, și nici în lunile foarte calde, tot în repaus vegetativ, sfârșitul lunii iulie și luna august. Dacă a fost un video util, puteți să-mi lăsați un like. Dacă acest argument v-a plăcut, puteți să mă urmăriți în continuare pe canal. Am foarte multe videouri despre cultivarea lămâiului. Ce pot să vă spun? Doar pe curând!